Aleluia, El este viu. Amin. El trăiește în noi, așa cântau tinerii. El trăiește în noi, slăvit să fie Domnul. Mă gândeam la două lucruri, stând așa pe scaun acolo. Am avut destul de mult timp de meditat și m-am gândit ce-ar fi dacă aș zice și eu bisericii Hristos a înviat, dar toți să răspundeți adevărat că a înviat. Oare cum ar suna dacă toți ar răspunde? Aș vrea să încercăm. Dar toți să răspundă. Hristos a înviat. Extraordinar. Slăvit să fie Domnul. Hristos este viu. Glorie Lui în veci. În al doilea rând mă gândeam că mi-ar fi plăcut, noi predicatorii avem așa o imaginație mai dezvoltată, mă gândesc eu, nu ca toți, dar unii așa, ne place să fim acolo când citim, să ne imaginăm. Mi-am gândit că mi-ar fi plăcut să fiu și eu acolo când spune cuvântul Domnului în Matei, capitolul 28, și iată că s-a făcut un mare cutremur de pământ, căci un înger al Domnului s-a coborât din cer, a venit și a prăvălit piatra de la ușa mormântului și a așezut pe ea. Înfățișarea lui era ca fulgerul și îmbrăcămintea lui albă ca zăpada. Străjerii au tremurat de frica lui și au rămas ca niște morți. M-am gândit, mi-ar fi plăcut să fiu și eu acolo, să văd eu pe străjerii ăștia care au avut tupeu și curajul, bineînțeles în necunoștința lor, să-L gardeze pe Dumnezeu, care a avut curajul să stea de gardă, naiv de ei ce-au fost, crezând că Iisus Hristos nu va învia. Și cât s-au crezut ei de tari, și cât s-au crezut ei de străjeri, și cum explica fratele mai devreme, alții dormeau, alții stăteau treji, mi-ar fi plăcut să-i văd pe oamenii ăștia, nu vreau să fiu rău, dar mi-ar fi plăcut să-i văd așa, și că străjerii au tremurat de frica lui și au rămas ca morți. Interesant. Dar vreau să mai spun ceva, nu erau numai străjerii acolo. Ăștia erau niște străjeri puternici și știau și ei că sunt puternici. Dar spune cuvântul Domnului că mai era cineva acolo la mormânt, la sfârșitul zilei sabatului, când începea să se lumineze înspre ziua din tâia săptămânii, Maria Magdalena și cealaltă Marie a venit să vadă mormântul. Și apoi urmează versetele pe care le-am citit. Ceea ce s-a întâmplat cu străjerii nu a fost același lucru ce s-a întâmplat cu Maria Magdalena și cu cealaltă Marie. Aș vrea să spun în această dimineață, dragul meu frate și soră, contează de partea cui ești. Dacă ești de partea îngerului, dacă ești de partea Domnului, tu cu el ești mai mult ca și biruitor. Dar dacă nu ești de partea Domnului și dacă nu ești de partea Domnului Iisus Hristos, vei cădea ca mort și vei fi rușinat. Și vine ziua aceea. Domnul Iisus Hristos a murit după Scripturi, a fost îngropat după Scripturi, a înviat după Scripturi și este viu în vecii vecilor. Și Iisus Hristos vine să-și ia mireasa Lui. Dragul meu, te sfătuiesc, dacă nu-L cunoști în dimineața aceasta, vino de partea Domnului Iisus, ca să nu cazi ca mort și tremurând de frică. Pentru că El ne-a pregătit o veșnicie. Știți, de fapt, în această dimineață aș vrea să vorbesc despre mesajul din ziua învierii. În ziua învierii s-au dat câteva mesaje și despre acele mesaje aș vrea să vorbesc și vreau să spun că primul mesaj din ziua învierii este: nu te teme, slăvit să fie Domnul. Într-o lume în care oamenii se tem, într-o lume în care toată lumea, global vorbind, a intrat frica în oameni. A intrat frica în oameni. Și îngerul care o dat costea de pământ, să zic așa,
a luat cuvântul și a zis femeilor: nu vă temeți. Nu vă temeți! Dragii mei, Dumnezeu vrea să ne vorbească în această zi, în primul rând. Primul mesaj al învierii este: nu vă temeți. Aș dori fiecare dintre noi în această dimineață să înțelegem și să primim acest mesaj care alungă teama. Mesajul învierii, în primul rând, alungă teama. Sunt multe temeri în lumea aceasta. Sunt multe temeri. Este o teamă de boală. Este o teamă și pe bun cuvânt, pe bun drept, există o teamă în mintea celor care trăiesc în păcat. Există o teamă de moarte. La Golgota s-a rezolvat problema fricii. Noi, credincioșii Domnului, n-a trebuit să ne fie frică, n-a trebuit să ne fie teamă. Isaia 53, versetul 4 spune: totuși, dacă ți-e frică de boală, dacă există o teamă de boală, totuși El suferințele noastre le-a purtat și durerile noastre le-a luat asupra Lui. Și hai să spunem împreună cu toții: și prin rănile Lui suntem tămăduiți, slăviți să fie Domnul. Dacă există o teamă, o frică a celor care încă n-au încheiat un legământ cu Domnul, și vreau să spun, dragul meu, căci El era străpuns pentru păcatele noastre, zdrobit pentru fără de legile noastre, pedeapsa care ne dă pacea a căzut peste El. Alungă teama de păcat, de păcate, a trăirii în păcat. Pentru că în momentul când El era străpuns pentru păcatele noastre, în momentul când El a fost zdrobit pentru fără de legile noastre, pedeapsa care ne dă pace a căzut peste El. Și vreau să spun această dimineață și să afirm puternic: există iertare în sângele Domnului Iisus Hristos, slăvit să fie Domnul. Teama de moarte, adevărat vă spun că cine ascultă cuvintele mele, spune cuvântul Domnului, și crede în Cel ce m-a trimis, are viața veșnică și nu vine la judecată, ci a trecut din moarte, unde? La viață, slăvit să fie Domnul. Îmi place foarte mult să spun totdeauna când ajung să vorbesc despre teama de moarte, că noi cântăm cântarea: moartea nu ne înspăimântă, nu ne e frică de ea, ținta noastră e Golgota, să străbatem pe ea. Dragii mei, mesajul învierii alungă teama de moarte. Apoi, teama de orice rău. Sunt oameni care tot timpul le e frică. Sunt oameni care totdeauna, dacă vorbești cu ei: dar nu știu dacă se va întâmpla asta, dar nu știu cum va fi cu asta, dar nu știu cum va fi cu asta. Știți ce spune cuvântul Domnului? Și iată că eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Credem lucrul acesta. Slăvit să fie Domnul, dar dacă El este cu noi, cine poate să fie împotriva noastră? Glorie Domnului! Apoi, în al doilea rând, mesajul învierii este o descoperire a faptului că Domnul cunoaște ce cauți. Domnul cunoaște ce cauți. Și îngerul a spus femeilor: știu că voi căutați pe Iisus care a fost răstignit. Dacă mergem înapoi în text și ne uităm, spune aici: știu că voi căutați pe Iisus care a fost răstignit. Nu este aici, a înviat, slăvit să fie Domnul. Dragul meu, dacă poate te gândești și nu e sigur dacă te cunoaște Domnul, vreau să spun: Dumnezeu cunoaște căutările tale. Dumnezeu cunoaște căutările tale. Pe Dumnezeu îl interesează căutările tale. Poate unii vor să se ascundă în trăirea unei vieți ascunse, în trăirea unei vieți duplicitare. Dragul meu,
există mântuire în jertfa Domnului Iisus Hristos și vreau să spun că cuvântul Domnului spune așa în Apocalips, capitolul 2, versetul 2 până la 5. Știu faptele tale, osteneala ta și răbdarea ta și că nu poți să suferi pe cei răi. Că ai pus la încercare pe cei ce zic că sunt apostoli și nu sunt și i-ai găsit mincinoși. Știu că ai răbdare, știu că ai suferit din pricina numelui meu și că n-ai obosit. Dar ce am împotriva ta este că ți-ai părăsit dragostea dintâi. Adu-ți dar aminte de unde ai căzut, pocăiește-te și întoarce-te la faptele tale dintâi, altfel voi veni la tine și îți voi lua sfetnicul din locul lui dacă nu te pocăiești. Dumnezeu ne cheamă la pocăință. Aș vrea să spun încă o dată în această dimineață, Dumnezeu cunoaște ce cauți tu. Slăvit să fie numele Domnului. În al treilea rând, învierea, mesajul învierii este o chemare la o experiență personală. Este o chemare la o experiență personală. Îngerul vorbește cu femeile și le spune, știu că căutați pe Iisus care a fost răstignit. Nu este aici, a înviat, după cum zisese. În alte cuvinte, să nu mă credeți după ceea ce am zis. Haideți voi să vedeți cu ochii voștri. Și le spune îngerul, veniți de vedeți locul unde zăcea Domnul. Da? Veniți voi să vedeți. Pe mine foarte tare m-a impresionat faptul că îngerul nu doar le-a spus, nu este aici. A spus al doilea lucru. Haideți voi să vedeți că poate veți merge și vă vor întreba cineva, mă, voi ați văzut că mormântul-i gol? Și îngerul a știut să le cheme, să le ajute și pe ele să vadă, să le dea șansa aceasta să vadă că mormântul este gol. Dragii mei, o chemare la experiență personală. Aș vrea să te întreb în dimineața aceasta. Este Iisus Hristos Mântuitorul tău personal? Și Biserica Domnului Happy Valley să zică amin? Slăvit să fie Domnul! Dar dacă cumva te găsești în locul acesta, dacă cumva ne urmărești prin intermediul internetului, vreau să te chem și să îți spun și ție, vino și tu să vezi. Vino și tu să-L experimentezi pe Domnul personal, fie Domnul Iisus Hristos, Mântuitorul tău personal. Îmi place felul în care Pavel vorbește Filipenilor în capitolul 3 și Pavel explică aici cum vrea el să-L cunoască pe Domnul și zice așa, și vreau să-L cunosc pe El, spune Pavel, aceasta era dorința lui. Și puterea învierii Lui, și părtășia suferințelor Lui, și să mă fac asemenea cu moartea Lui. Dragii mei, ați citit versetul ăsta? Ăsta e versetul 10 din Filipeni, capitolul 3. Poate un om care trăiește, poți tu sau eu sau noi să rostim astfel de cuvinte? Așa de adânci, așa de mari, să-L cunosc pe El și puterea învierii Lui și părtășia suferințelor Lui și să mă fac asemenea cu moartea Lui, ca să ajung cu orice chip, dacă voi putea, la învierea din morți. Dragii mei, Dumnezeu ne cheamă să Îl cunoaștem. Mesajul învierii este o chemare la a-L cunoaște pe Domnul în mod personal. Și în 1 Ioan, capitolul 1, versetul 1 în jos spune așa, ce era de la început, ce am auzit, ce am văzut cu ochii noștri, ce am privit și ce am pipăit cu mâinile noastre. Am citit versetul acesta pentru că aș vrea să mă explic un pic ce înseamnă să-L cunoști pe Domnul. Ce înseamnă să zici, îl cunosc pe Domnul? Știți ce înseamnă? Înseamnă că urechile tale au auzit vocea Domnului. Înseamnă că ochii tăi au văzut lucrările Lui. Înseamnă că mâinile tale au pipăit lucrările Lui. Slăvit să fie Domnul! Altcumva vei predica Evanghelia, altcumva vei vorbi cu oamenii când vei spune, eu am auzit.
Eu am văzut cu ochii mei, eu am privit, eu am pipăit cu mâinile mele, slăvit să fie Domnul, fie ca Domnul să ne dea o experiență, nu una, multe, personale, ca noi să vedem, să auzim și să pipăim lucrările Domnului, glorie Lui în veci de veci. Apoi, mesajul învierii este o trimitere grabnică la evangelizare. O trimitere grabnică la evangelizare. Și îngerul din nou spune femeilor și zice, veniți, deveneți locul unde zăcea Domnul și duceți-vă de spuneți ucenicilor Lui. Mai citesc o dată, m-ați urmărit? Ați observat că am lăsat un cuvânt afară, am vrut să văd dacă citiți, da? Ăsta e versetul 7. Și duceți-vă cum? Repede. Repede. Duceți-vă repede de spuneți ucenicilor Lui că a înviat dintre cei morți. Iată că El merge înaintea voastră în Galileea. Aleluia! Slăvit să fie Domnul, dragii mei! Dumnezeu, prin mesajul învierii, are o trimitere grabnică și pentru noi să mergem să spunem celorlalți despre învierea Domnului Iisus Hristos. Și această trimitere este o trimitere grabnică. Mergeți repede. Cuvântul Domnului spune, duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh și învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit. Dragii mei, atunci când noi vom înțelege ce înseamnă această trimitere grabnică pentru evangelizare, vom citi din 2 Corinteni, capitolul 18, de la versetul 20 în jos. Versetele acestea explică într-un mod extraordinar cum se face faptul și cum noi slujim trimiși, cum noi slujim ca niște ambasadori. Uitați ce spune cuvântul Domnului aici. Și toate lucrurile acestea sunt de la Dumnezeu, care ne-a împăcat cu El prin Iisus Hristos și, ascultați, ne-a încredințat slujba împăcării. Că adică Dumnezeu era în Hristos împăcând lumea cu sine, neținându-le în socoteală păcatele lor și, din nou spune, ne-a încredințat nouă propovăduirea acestei împăcări. Nu termină aici, continuă. Noi, dar, suntem trimiși. Trimiși, 2 Corinteni de la capitolul 18 în 20, puteți să-l afișați dacă doriți. Noi suntem trimiși. Acum, și tot mai tare se intensifică autoritatea pe care Dumnezeu ne-o dă nouă ca evangelizând pe cei din jurul nostru. Noi suntem împuterniciți ai lui Hristos. Slăvit să fie Domnul! Este cineva aici care este împuternicit al lui Hristos? Amin? Amin? Frații mei, dacă lucrați pentru un patron din biserica Happy Valley, mă gândesc că sunt aici mai mulți patroni, să zic așa pe limba română, mai mulți business owners, and you work for somebody, right? And you go at the city and you're trying to apply for a permit. And you say, I work for whatever company. Și el m-a împuternicit. He sent me here. Dragii mei, aș vrea să vă spun că nu suntem împuterniciți de un om, de o putere omenească, de o companie de pe pământ, ci suntem împuterniciți ai lui Hristos, glorie Domnului, extraordinar. Când noi vom afla realitatea aceasta, atunci ne vom simți mai puternici. Cine ești tu? Eu sunt un împuternicit al lui Hristos. Uitați cum continuă, tot se intensifică, de-aia am vrut să citesc din 2 Corinteni, se intensifică, zice așa, și ca și cum, ascultați, Dumnezeu ar îndemna prin noi, așa suntem noi împuterniciți, ca și cum Dumnezeu ar îndemna prin noi. Vă rugăm fierbinte în numele lui Hristos, împăcați-vă cu Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul! Mesajul învierii
este o trimitere grabnică la evangelizare. Apoi, în următorul rând, în al 5-lea rând, mesajul învierii este o promisiune a revederii. Slăvit să fie Domnul! Spune cuvântul Domnului aici când vorbește îngerul cu femeile, spune așa: El merge înaintea voastră în Galileea, acolo îl veți vedea. Dragii mei, Domnul Iisus Hristos ne-a promis și nouă că îl vom vedea. Vine ziua revederii. Vine ziua revederii. Dragii mei, aș vrea să spun în dimineața aceasta că această promisiune a revederii, a reîntâlnirii sau a întâlnirii poate să fie o promisiune care te bucură. Ascultați-mă bine ce vă zic. Această promisiune a revederii poate să fie o promisiune care te bucură sau poate să fie o amenințare care te sperie. Cum spuneam mai devreme, depinde de partea cui te găsești. Dacă ești de partea împăratului împăraților și Domnului domnilor, este o promisiune care te bucură și Duhul și Mireasa zic: vino, Doamne Iisuse! Aleluia, slăvit să fie Domnul! Aș vrea să spun că dacă te întristează revenirea Domnului, mai este loc la cruce și pentru tine. Mai este loc să vii să-L primești pe Iisus Hristos ca Mântuitor. Iisus Hristos a murit pentru cei păcătoși. Slăvit să fie Domnul și ai loc să vii la pocăință dacă te sperie venirea Domnului. Din partea lui Iisus Hristos, martorul credincios, cel întâi născut din morți, Domnul împăraților pământului, al Lui care ne iubește, care ne-a spălat de păcatele noastre cu sângele Său și a făcut din noi o împărăție și preoți pentru Dumnezeu, Tatăl Său, a Lui să fie slava și puterea în vecii vecilor și noi toți spunem amin. Dragii mei, suntem o preoție și o împărăție pentru Dumnezeu, glorie Domnului. Iată, eu vin pe nori și orice ochi îl va vedea și cei ce l-au străpuns și toate semințile pământului se vor boci din pricina lui. Da, amin. Eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul, zice Dumnezeu, Cel ce este, Cel ce era și Cel ce vine, Cel atotputernic, Iisus Hristos, Domnul nostru, vine. Dragul meu, mesajul învierii este o promisiune a reîntâlnirii și în ultimul rând, aș vrea să spun, mesajul învierii este o invitație la bucurie. Ce ziceți, dragi frați și surori? Uitați-vă, dacă ne uităm în textul pe care l-am citit, din lipsă și n-am vrut să iau prea mult timp, după ce îngerul a venit și a vorbit cu femeile, uitați-vă, după ce gata îngerul de vorbit cu ele, vine Domnul Iisus. Și spune că ele au plecat repede de la mormânt cu frică și cu mare bucurie și au alergat să dea de veste ucenicilor lui. Dar iată că le-a întâmpinat Iisus și le-a zis. Ce le-a zis? Bucurați-vă! Dragii mei, mesajul învierii este o chemare la bucurie. Ele s-au apropiat să-i cuprindă picioarele și i s-au închinat. Atunci Iisus le-a zis, nu vă temeți. Și Iisus le spune același lucru. Duceți-vă de spuneți fraților, același mesaj vorbește îngerul, același mesaj vorbește Domnul Iisus Hristos. Aș vrea să vă spun, un mesager al Domnului Iisus Hristos întotdeauna va spune ce vorbește Domnul Iisus Hristos și nu altceva. Ce a spus Iisus Hristos femeilor, același lucru a spus îngerul femeilor. Și vreau să mă apropii de încheiere, timpul a trecut. Vreau să vă spun că mesajul învierii este o chemare la bucurie. Dar iată că le-a întâmpinat Iisus și le-a zis, bucurați-vă! Ele s-au apropiat să-i cuprinde mâinile și cuprinde picioarele și s-au închinat. Și îmi place foarte mult în Ioan capitolul 15, atunci când vorbește de a rămâne în viță.
să rămânem în El. Spune aici, v-am spus aceste lucruri pentru ca bucuria mea să rămână în cine? În noi, în voi. Și bucuria voastră să fie așa, câte un picuț. Cum scrie acolo? Ioan 15:11. V-am spus aceste lucruri pentru ca bucuria mea să rămână în voi și bucuria voastră să fie deplină, slăvit să fie Domnul. Dragă biserică, avem motiv de bucurie? Iisus Hristos este viu. În vecii vecilor, Hristos a înviat. Avem motiv de bucurie, dragii mei? Și în încheiere aș vrea să repet, mesajul învierii alungă teama. Mesajul învierii este o descoperire a faptului că Domnul cunoaște căutarea ta. Mesajul învierii este o chemare la o experiență personală. Mesajul învierii este o trimitere grabnică la evangelizare. Mesajul învierii este o promisiune a revederii. Și mesajul învierii este o invitație la bucurie. Bucurați-vă! Și iară zic, bucurați-vă! Amin!